Există un tărâm unde poți călători cât de departe în timp, până în necurile istoriei. Unde poți fi transpus în mijlocul celor mai dramatice bătălii ale antichității. Există un tărâm de legendă unde strămoșii au clădit cetăți de piatră pe culmile munților și au înălțat temple învălite de mii de ani în mister. Există un tărâm plin de aur și de bogății, care au chemat și sedus legiuni nesfârșite de războinici. Un tărâm în care istoria se șoptește printre ziduri suprapuse de temple și biserici, în turnuri îndrăznețe de cetate și în ramuri de goruni seculari. Există un tărâm în care poți să cucerești castele impunătoare, păzite de cavaleri neînfricați, gata oricând să treacă prin sabie și foc orice intrus. Sau poți fi oaspete de seamă la curtea cetăților, unde frumoase domnițe au țesut povești de dragoste nemuritoare. Există un tărâm în care timpul pare că s-a oprit în loc, în care dorul nu se rostește simplu, ci se strigă în cântec din munte în munte. Iar apa are mereu gustul pur al copilăriei. Există un tărâm unde oamenii și-au crestat credința în lemn, înălțând spre cer rugăciuni și biserici comori. Un tărâm unde oamenii nu au uitat niciodată înțelesul semnelor ascunse pe ii și în covoare, și mai știu a-și modela viețile în lut. Acolo mai poți întâlni încă oameni poveste, de la care poți reînvăța ritmurile vieții și aprigele hore ale bucuriei. Ori oameni cu har, care mai știu a coace bucate după rețetele străvechi ale fericirii. Există un tărâm unde poți să trăiești zile de basm și nopți în care să reaprinzi focul prieteniei. Un tărâm cu peisaje care îți taie respirația, cu locuri magice unde dacă te ridici pe vârfuri poți atinge cerul și fericirea. Un tărâm cu izvoare limpezi, dătătoare de viață, cu ape vindecătoare din adâncurile istoriei, cu cascade care țes neîntrerupt coloane de apă vie. Există un tărâm care îți îmbânzește fricile și te face să gonești în galop de încredere spre vise noi. Există un tărâm unde poți să trăiești mii de experiențe, mii de vise, unde fiecare pas te poate duce sus
către cer. Unde poți să te avânți pasăre în zbor, sau poți să te agăți de fiecare fir care duce spre bucurie. Un tărâm unde poți să trăiești mii de aventuri, anotimp de anotimp, plutind peste munți de zăpadă. Există un tărâm unde poți fi oricine vrei, unde poți să te întorci la originile strămoșești și să simți cum e să fii dac ori roman, unde poți fi țăran adevărat sau poți fi ridicat la rang de cavaler de curte veche. Poți fi oricine vrei, altul în fiecare zi, toți unul, toți tu. Da, există un tărâm magic și vindecător care te așteaptă să-l redescoperi. E tărâmul inimii tale, cu milioane de ani de povești și legende, Hunedoara inimii tale.